Astăzi, dragi frați și surori în Hristos, într-un spirit de rugăciune și cercetare a Cuvântului lui Dumnezeu, vom reflecta asupra unui subiect deosebit de important. Neprihănirea prin credință, drumul către împăcarea cu Dumnezeu. Prin Harul lui Dumnezeu suntem chemați să găsim împăcarea cu El prin credința în lucrarea salvatoare a lui Isus Hristos. Această neprihănire nu este rezultatul propriilor noastre merite, ci este un dar divin, oferit nouă ca expresie a iubirii și milostivirii sale. În următoarele momente vom explora pasaje biblice cheie care ne călăuzesc către înțelegerea mai profundă a acestui concept vital. Vom căuta să descoperim cum credința noastră ne aduce aproape de Dumnezeu și ne ajută să ne împăcăm cu El, depășind falimentul păcatului prin neprihănirea oferită prin jertfa lui Hristos. Vom începe studiul nostru de astăzi cu Psalmul 119 cu 130. Intrarea cuvintelor tale dă lumină, ea dă înțelegere celui simplu. Cuvintele lui Dumnezeu ne oferă lumină și înțelegere atunci când ne apropiem de ele cu o inimă simplă și deschisă. Prin renunțarea la prejudecăți și aroganță, suntem capabili să primim învățăturile divine cu umilință, ceea ce ne permite să vedem și să înțelegem mai profund înțelepciunea și iubirea pe care o transmit. Astfel, într-o stare de simplitate și recunoștință, putem asimila învățămintele și să le aplicăm în viața noastră pentru a trăi în armonie cu voința divină. După marea dezamăgire din 22 octombrie 1844, în rândurile Bisericii Adventiste a existat inițial un spirit de simplitate în abordarea convingerilor lor. Această simplitate s-a manifestat în accentul pus pe studiul biblic personal și colectiv, pe împărtășirea mesajului și pe așteptarea revenirii lui Isus Hristos. Cu toate acestea, odată cu trecerea timpului și creșterea bisericii, s-a observat că unii membri și lideri au început să dezvolte o atitudine de îngânfare sau aroganță. Acest lucru poate fi atribuit în parte succesului și creșterii organizației, ceea ce a dus la o schimbare de accent de la modestie și simplitate la unele manifestări de mândrie sau superioritate spirituală. În loc să-L urmeze pe Hristos, biserica s-a retras în mod constant spre Egipt. Biserica s-a abătut de a-L urma pe Hristos, conducătorul ei, și se retrage în mod constant spre Egipt. Cu toate acestea, puțini sunt alarmați sau uimiți de lipsa puterii lor spirituale. Îndoiala și chiar neîncrederea în mărturiile Duhului lui Dumnezeu fermentează bisericile noastre de pretutindeni. Satana vrea să fie așa. Pastorii, care se predică pe sine în loc să-L propovăduiască pe Hristos, ar vrea să fie așa. Mărturiile sunt neluate în seamă și neapreciate. Dumnezeu v-a vorbit. Lumina a strălucit din cuvântul Său și din mărturii, și ambele au fost neglijate și ignorate. Rezultatul este vizibil în lipsa purității, a evlaviei și a credinței sincere printre noi. Îndoiala și neîncrederea în darul profeției dat de Dumnezeu au avut un impact negativ asupra poporului Său, conducându-i în cele din urmă într-o stare de apostazie. Atunci când oamenii încep să pună la îndoială autenticitatea și autoritatea unui mesaj profetic sau a unui dar divin, pot apărea confuzie, scepticism și lipsa de respect față de acele învățături. Respingând mărturia lui Hristos, poporul lui Dumnezeu l-a respins pe Hristos drept conducătorul lor și au ales omul să fie capul bisericii. Fraților, nu vă încredeți în președintele conferinței voastre sau în președintele conferinței generale,
ca să gândească în locul vostru. Dumnezeu a dat fiecăruia care este datoria lui. Atunci când oamenii se uită la președintele conferinței ca la un ajutor în toate dificultățile lor, ca la un purtător de poveri, ca la un sfătuitor în nedumeririle lor, ei fac exact opusul a ceea ce Hristos le-a spus să facă. Odată ce biserica începe să caute ajutor și sfaturi de la oameni, există riscul ca aceasta să intre într-un proces de apostazie. Aceasta se poate întâmpla deoarece dependența excesivă de opinii umane poate slăbi încrederea în adevărurile religioase fundamentale și poate duce la compromisuri sau reinterpretări care nu mai respectă în totalitate învățăturile originale. Și această apostazie, în rândurile Bisericii Adventiste, s-a observat prin stingerea dragostei dintâi. Când își pierd dragostea dintâi, oamenii nu respectă poruncile lui Dumnezeu și încep să se critique unii pe alții. Stingerea dragostei dintâi a avut implicații profunde asupra destinului spiritual al bisericii. Iisus Hristos a venit cu mesajul de mântuire și i-a invitat pe oameni să-L urmeze și să-L accepte ca mântuitor personal. Cu toate acestea, mulți dintre liderii religioși și chiar și oamenii simpli din Biserica Adventistă au respins această invitație. Această respingere a culminat la evenimentul de la Conferința Generală din 1888, care a avut loc la Minneapolis. Solul Domnului ne aduce lumină despre mesajul care a fost respins la acea conferință. În marea sa îndurare, Domnul i-a trimis poporului său o solie foarte prețioasă prin frații E.J. Wagner și A.T. Jones. Această solie a fost vestită pentru a-L evidenția și mai mult pe Mântuitorul înălțat, jertfa dusă pentru păcatele lumii întregi. Mulți l-au pierdut din vedere pe Iisus. Aveau nevoie să li se îndrepte privirea spre persoana sa divină, spre meritele sale și spre dragostea sa neschimbată față de familia omenească. Toată puterea este încredințată în mâinile sale, pentru ca el să poată împărți daruri bogate oamenilor, împărtășind darul neprețuit al propriei sale neprihăniri agentului uman neajutorat. Deci, solia trimisă de Domnul prin frații Wagner și Jones avea scopul de a îndrepta privirea poporului spre Mântuitorul, Iisus Hristos. Acest mesaj sublinea divinitatea lui Iisus și încuraja oamenii să nu-L piardă din vedere pe El în mijlocul credinței lor. Frații Wagner și Jones au adus în prim plan importanța concentrării asupra lui Iisus ca fiind esențială pentru credința și relația cu Dumnezeu. Această carte a fost considerată de Wagner ca fiind o reflectare a mesajului său de la faimoasa sesiune a Conferinței Generale din 1888. După cum știm, Ellen White a aprobat pe deplin mesajul lui Wagner și Jones și niciodată nu a condamnat mesajul care este redat în această carte. Deci, care este drumul către împăcarea cu Dumnezeu? Ce trebuie să facă poporul lui Dumnezeu astăzi ca să fie împăcat cu Dumnezeu? Vom citi acum din 1 Ioan 4:9. Dragostea lui Dumnezeu față de noi a fost arătată prin faptul că Dumnezeu a trimis în lume pe singurul Său Fiu născut, ca noi să trăim prin El. Conform acestui verset, ca să putem fi împăcați cu Dumnezeu, mai întâi de toate trebuie să acceptăm dragostea sa, care a fost arătată prin trimiterea în această lume a singurului Său Fiu născut. Dacă vă aduceți aminte ce am citit mai sus, când Ellen White a menționat că poporul lui Dumnezeu avea nevoie să li se îndrepte privirea spre persoana sa divină. Haideți să vedem ce spune solul Domnului în cartea Hristos și neprihănirea sa cu privire la acest subiect. Cuvântul era la început.
Mintea omului nu poate cuprinde veacurile care sunt cuprinse în această frază. Nu le este dat oamenilor să cunoască când sau cum a fost născut Fiul, dar cunoaștem că El a fost cuvântul divin, nu doar înainte de a veni pe acest pământ să moară, ci chiar înainte ca lumea să fie creată. Scripturile declară că Hristos este singurul Fiu născut din Dumnezeu. El este născut, nu creat. Nu are niciun rost să ne întrebăm cum a fost născut, pentru că nici dacă ni s-ar spune, mințile noastre nu ar putea pricepe. A fost un timp când Hristos a provenit și a apărut din Dumnezeu, din sânul Tatălui. Dar aceasta s-a petrecut într-un timp atât de îndepărtat, în veșnicii, încât pentru o inteligență limitată este practic fără început. Dar ideea principală este că Hristos este un fiu născut și nu un individ creat. Miezul mesajului de la Minneapolis era direcționat spre dragostea Tatălui, care s-a manifestat când l-a trimis în lume pe singurul său fiu născut, un fiu real, literal, care are natura și atributele Tatălui, care sunt atotștiutor, pretutindeni prin Duhul Său sau omniprezent, nemuritor, atotputernic. Majoritatea creștinilor de astăzi refuză să accepte că Dumnezeu într-adevăr a avut un fiu real pe care l-a trimis în această lume și, respingând acest adevăr, nu pot înțelege dragostea lui Dumnezeu față de noi. Deoarece Satana dorește să ne îndepărteze de Tatăl Divin, folosește tot felul de ispite și manipulări pentru a ne face să ne îndoim de dragostea Lui și să alegem calea greșită. Cu toate acestea, putem învinge influența negativă a Satanei prin alegerea conștientă de a accepta dragostea lui Dumnezeu și a urma învățăturile sale așa cum sunt redate în Scriptură, ceea ce ne aduce înapoi în prezența sa plină de iubire și har. Odată ce îl primim pe Iisus Hristos, singurul Său Fiu născut, dragostea Tatălui se va manifesta în viața noastră. Priviți ce spune apostolul Pavel. Am fost crucificat împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc prin credința în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Odată ce omul cel vechi, Saul, a fost crucificat, în trupul, templul lui Pavel, trăia Hristos. Cu alte cuvinte, Hristos își trăia viața sa în trupul lui Pavel. Pavel își manifesta dragostea sa față de Dumnezeu prin credința în Fiul lui Dumnezeu, care a fost trimis de către Tatăl ca să ne răscumpere. Atunci când acceptăm dragostea lui Dumnezeu, atunci vom înțelege, așa cum a înțeles și Pavel, ce înseamnă să trăim prin El. 1 Ioan 4,9. Hristos este viața noastră. La început era Cuvântul, și Cuvântul era cu Dumnezeu, și Cuvântul era Dumnezeu. El era la început cu Dumnezeu. Toate lucrurile au fost făcute prin El și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. În El era viața și viața era lumina oamenilor. Iisus i-a zis: Eu sunt calea, adevărul și viața. Cuvântul, Iisus Hristos, este viața oricărei ființe raționale, creată de Dumnezeu. Cuvântul, sămânța divină, era cu Dumnezeu de la început, înainte de creație. În acest context ni se spune că în El era viața și viața era lumina oamenilor. Cu alte cuvinte, viața veșnică, se găsea în cuvânt, în sămânța, în Hristos, înainte de cădere, chiar de la început. Toate ființele create își primesc viața primindu-L pe Cel în care este viața. Scripturile îl numesc autorul vieții.
Cu alte cuvinte, principiul după care a avut loc creația este că toate lucrurile create au fost binecuvântate în cuvânt. Dacă înlocuim pur și simplu cuvântul cu Hristos, vom avea următorul principiu. În Hristos, toată creația este binecuvântată. Prin Hristos, Dumnezeu Tatăl a creat lumea având acest principiu. În Hristos, toată creația este binecuvântată. Cel care respinge acest principiu se desparte de sursa vieții, deoarece Dumnezeu l-a născut pe Fiul Său într-un veac îndepărtat pentru a fi pentru noi înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare. Și voi, prin El, sunteți în Hristos Iisus. El a fost făcut de Dumnezeu pentru noi înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare. Mulți folosesc acest verset pentru a arăta că Iisus Hristos este o ființă creată. Dacă ne ducem în dicționarul Strong's, cuvântul făcut din greacă înseamnă ginomai și este un verb având înțeles de bază a se naște. Dumnezeu l-a născut pe Fiul Său în veacul îndepărtat pentru a fi pentru noi înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare. Cine îl acceptă pe Hristos, în el se va manifesta înțelepciunea, neprihănirea, sfințirea și răscumpărarea sa. Dar cum este posibil ca viața lui Hristos să se manifeste în noi dacă Hristos trupește se află în sanctuar? Să lăsăm Biblia să ne conducă în adevăr. Și eu vă ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor, ca să rămână cu voi în veci, Duhul adevărului, pe care lumea nu îl poate primi, pentru că nu îl vede și nu îl cunoaște. Dar voi îl cunoașteți, căci rămâne cu voi și va fi în voi. Nu vă voi lăsa orfani, eu voi veni iarăși la voi. Viața lui Hristos este manifestată în noi prin Duhul Său. Este foarte clar că atunci când Iisus a spus că urmează să fie dat un alt mângâietor, se referea că El însuși va veni, dar sub alt chip. Și ucenicii îl vor cunoaște și îl vor primi, dar lumea nu îl poate primi, vedea și cunoaște, din motiv că refuză să privească spre persoana divină a lui Isus. Exact ce a zis sora White. Mulți l-au pierdut din vedere pe Isus. Însuși Hristos, în cartea lui Isaia, ne spune că El este mângâietorul nostru. Eu, chiar eu sunt Cel care vă mângâie. Dar cine ești tu ca să te temi de omul cel muritor și de Fiul omului, care trece ca iarba? Atunci când dorim să fim crucificați asemenea lui Hristos, Tatăl îl va trimite din nou pe Fiul Său, dar sub chipul Duhului Sfânt, Duhul adevărului și mângâietor, care pentru noi este o taină. Și pentru că voi sunteți fii, Dumnezeu a trimis în inimile voastre pe Duhul Fiului Său, care strigă Ava, Tată. Cine își deschide larg inima spre dragostea Tatălui, își va trimite din nou Fiul Său în viața păcătosului, ca taina lui Dumnezeu să se manifeste în el, adică Hristos în voi, speranța gloriei. Hristos va trăi în noi prin Duhul Său, omniprezența Sa, așa cum a făgăduit ucenicilor Săi în Ioan 14, de la 16 la 18, căci rămâne cu voi și va fi în voi. Dar există o ființă în univers care a experimentat ce înseamnă să fii independent de Hristos. Aceasta este Lucifer și această independență l-a făcut autorul păcatului. Până să apară această revoltă, în cer exista o armonie desăvârșită, deoarece principiul universului,
În Hristos toată creația este binecuvântată, era respectată. Și acest principiu este și astăzi în vigoare în univers. De aceea, Satana luptă ca lumea să fie independentă de Hristos, dar dependentă de El. Și cel ce ține poruncile Lui rămâne în El și El în El. Și prin aceasta știm că El rămâne în noi, prin Duhul pe care El ni l-a dat. Prea iubiților, să nu credeți fiecare duh, ci puneți la încercare duhurile dacă sunt din Dumnezeu, fiindcă mulți profeți falși au ieșit în lume. Prin aceasta să cunoașteți Duhul lui Dumnezeu. Fiecare duh care mărturisește că Iisus Hristos vine în trup este din Dumnezeu. Și fiecare duh care nu mărturisește că Iisus Hristos vine în trup nu este din Dumnezeu. Și acesta este acel duh al Antichristului despre care ați auzit că are să vină. Și acum este deja în lume. Satana va lupta ca oamenii să respingă că Hristos vine astăzi în trupul nostru prin Duhul Său, ca să ne ofere înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare. Și, respingând acest adevăr, devenim uneltele Antichristului. Ce altceva ar putea să prezinte o domnie mai universală a formei de evlavie, nu doar fără puterea ei, dar tăgăduindu-i puterea? Această formă de evlavie neagă faptul că Iisus Hristos vine în trup. Orice duh care mărturisește că Iisus Hristos vine în trup este Duhul lui Dumnezeu. Orice duh care nu mărturisește că Iisus Hristos vine, nu doar că a venit atunci, ci vine acum în trupul meu, Hristos în voi nădejdea slavei, Hristos locuind în voi, Dumnezeu domnind în împărăția lui Dumnezeu care este în lăuntrul vostru, aceasta este semnificația. Dacă nu mărturisește că Iisus Hristos vine în trup, nu este de la Dumnezeu și acesta este Duhul Antichristului. Dar voi ați biruit, copilașilor, pentru că cel care este în voi, este mai mare decât cel care este în lume. Fratele Jones confirmă cele menționate mai sus. Frați și surori, Hristos, prin Duhul Său cel Sfânt, bate la ușa inimii voastre. Deschideți larg ușa inimii voastre, ca să puteți exclama asemenea lui Pavel: Am fost crucificat împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc prin credința în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. O, fraților, numai atunci vom trăi viața lui Hristos în noi. Vom înțelege ce înseamnă solia îngerului al treilea, neprihănirea prin credință. Dar atunci când mărturisim că am înțeles această solie și continuăm să trăim în păcat, priviți ce spune solul Domnului. Unii care mărturisesc adevărul prezent pot vedea și auzi tot adevărul strălucitor pentru aceste ultime zile, destinat să-l trezească pe Israel, și cu toată această lumină pot păcătui cu mâna ridicată, pot da curs tuturor pasiunilor dezlănțuite ale inimii firești, își pot satisface înclinațiile animalice, pot dezonora cauza lui Dumnezeu, apoi pot mărturisi că au păcătuit și că le pare rău. Iar biserica îi primește și spune amin la rugăciunile și îndemnurile lor, care sunt o putoare în nările lui Dumnezeu și fac ca mânia lui să vină peste tabără. El nu va locui în adunările lor. Cei care merg mai departe, tencuind astfel cu nepăsare peste aceste păcate, vor fi lăsați în voia lor, să se sature de propriile lor fapte. Cei care în vechime săvârșeau aceste păcate erau scoși din tabără și uciși cu pietre. Cei care mărturisesc adevărul prezent sunt o putoare în nările lui Dumnezeu. Cât de îngrozitoare sunt aceste cuvinte! Mulți dintre noi suntem într-o astfel de stare de înșelare, străini de viața, Duhul lui Dumnezeu.
Având înțelegerea întunecată, fiind străini de viața lui Dumnezeu din cauza neștiinței care este în ei, în urma împietririi inimilor. Fraților, cât timp ne vom împietri inimile noastre, viața lui Dumnezeu ne va fi străină. Și odată ce această viață ne este străină, niciodată nu vom putea păzi legea și cuvântul Său. Tu nu poți ține legea. Nu. Este imposibil ca omul să păzească legea de la sine. El nu o poate face. Dar ce poate face? Să se agațe prin credință vie de neprihănirea lui Iisus Hristos și să-i înfățișeze Tatălui neprihănirea lui Hristos. Și aroma caracterului său este adusă în viața lui. Aici Satana este detronat. El este scos din casă, iar golul este suplinit de neprihănirea lui Iisus Hristos. Hristos șade pe tron în sufletul omului. Hristos nu se luptă niciodată împotriva lui Hristos. Și în final, fraților, neprihănirea, viața lui Hristos manifestată în noi, este aroma pe care Tatăl nostru Ceresc dorește să ajungă la nările Lui, dar nu putoarea vieții omului cel vechi, având doar o formă de evlavie. Biblia nu este lumina lumii, ci lumina bisericii. Însă lumea nu citește Biblia, ci lumea îi citește pe creștini. Voi sunteți lumina lumii. Să nu uităm, într-o lume plină de provocări și incertitudini, responsabilitatea noastră ca creștini este să fim lumina și sarea în această lume. Să-L avem pe Hristos în noi înseamnă să fim conduși de principiile sale în toate aspectele vieții noastre. Să arătăm compasiune față de cei în nevoie, să manifestăm iertare și să promovăm dreptatea. Prin aceste acțiuni devenim mărturii vii ale credinței noastre și putem inspira și influența pozitiv pe cei din jurul nostru. Este important să ne amintim că a fi creștin adevărat nu se rezumă doar la aparențe sau practici exterioare, ci este o transformare interioară care se reflectă în comportamentul nostru și în relațiile noastre cu ceilalți. Cu toții suntem în mod constant în procesul de a ne modela viața după exemplul lui Hristos, iar acest demers necesită efort și devotament constant. În final, adevăratul creștin nu doar vorbește despre credința sa, ci o trăiește în fiecare zi prin modul în care iubește, slujește și trăiește în armonie cu învățăturile lui Hristos. Astfel, fiecare dintre noi poate deveni un canal prin care Hristos este văzut și citit de către cei din jur, ducând astfel lumină și speranță într-o lume adesea tulbure. Harul și pacea Domnului să fie cu voi toți!